Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită. Dacă titlul te-a atras sau dacă ai intrat pe acest videoclip, cu siguranță ai aici un mesaj pentru tine. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele ți se pot potrivi. Hai să vedem mesajele tarotului pentru tine. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Contează foarte mult pentru mine. Și hai să vedem situația în care ești. Ce urmează să se întâmple? Și aici avem un moment, uite, 3 de cupe, 9 de cupe, Marele Preot. Foarte multe vești bune văd aici, pe care poate le-ai primit sau pe care urmează să le primești. Văd o legătură cu zodia Taur pentru unii dintre voi, dar este și un moment în care e ca și cum te simți binecuvântat de către divinitate, de către univers. Dai dovadă de foarte multă înțelepciune, văd aici, dai dovadă de foarte multă blândețe. Poate chiar ești într-o perioadă în care poate aștepți un răspuns la un examen și atunci acesta este pozitiv. Poate pur și simplu ești mulțumit de o relație, de o colaborare. Pentru tine avem Regina de Bâte. O legătură văd aici cu zodii de foc, Leu, Berbec, Săgetător. Vezi tu, este un moment în care cineva crede foarte mult în tine. Poate ai o prietenă mai glumeață, mai energică, cineva care îți ridică moralul, cineva care îți schimbă starea de spirit. Poate este energia ta și în acest moment te ocupi cu tot felul de lucruri foarte dragi ție. Moartea, o legătură cu zodia Scorpion. Este clar aici o speranță foarte mare pe care tu o ai în legătură cu o transformare, în legătură cu o închidere. Poate finalizezi un proiect, poate îți schimbi viața, poate schimbi o relație, de ce nu? Însă ce mai văd aici foarte clar este faptul că în acest moment viața ta urmează să se schimbe, se întâmplă un lucru extraordinar de frumos. Treci printr-o perioadă de schimbări, de transformări. Să vedem piedicile, da, sau problema ține de Regina de Monede. Aici poate să fie o problemă și pe faptul că te îngrijorezi mult prea tare pentru orice, pentru toată lumea și ești un fel de mamă a răniților, chiar dacă ești bărbat. Aici o problemă poate să fie și legată de zona banilor. Sau poate să fie o problemă legată de o persoană, poate cu marcaj pe pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Da? Două femei văd aici, da? Două femei care au un rol important. Hai să vedem ce se închide. Se închide o perioadă de indecizie, deci erai foarte indecis în legătură cu o situație. Nu știai ce să alegi, nu știai ce să faci. Dar și o persoană, văd aici, care are de luat o hotărâre și care văd că o ia. Are legătură cu o situație în privința căreia tu ai stat și ai așteptat foarte mult. Sau persoana asta a așteptat foarte mult banii ăștia, răspunsul ăsta. Da? Se finalizează așteptarea, cum s-ar spune. Să vedem. Ce cu Regina asta de cupe? Cineva lasă în urmă o relație, un suflet pereche, o situație veche, ceva ce a fost abordat într-un mod mai imatur, mai copilăresc, adică ceva ce nu a fost serios. Și hai să vedem care e problema, de fapt, cu Regina asta de Monede aici. Regina de cupe. Da, e clar. Deci problema ține fie de o problemă de sănătate, fie ține de o sensibilitate prea mare, pe care fie tu o ai, fie cealaltă persoană o are. Da? Răbdarea, da? Asta e problema, că cineva nu are răbdare suficientă. Mai văd o legătură cu zodia Fecioară, zodia Săgetător. Hai să vedem ce urmează. Regina de Spade și Marea Preoteasă. Foarte frumos. Văd în viitorul apropiat o legătură cu o zodie de aer,
Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate să fie aici un moment de tăcere care apare. Da? Cineva este tăcut, cineva nu comunică. Ce mai văd eu aici este că în viitorul apropiat poți să clarifici ceva anume. Da? Mai văd și o discuție pe care o vei avea în secret cu o persoană pe care o respecti foarte mult. Poate chiar reușești să rezolvi ceva important legat de niște acte sau ceva legat de o instituție publică, mai poate să fie. Un secret, un adevăr. Ia să vedem. E o decizie radicală. Decizia asta, să știi că ție ți-aduce abundență, îți aduce bani, îți aduce stabilitate, încredere în tine, confort, liniște. Mai văd o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Justiția. Ia uite, da, deci e clar aici că se face dreptate în legătură cu o situație care nu a fost plăcută. Dacă aștepți un răspuns legat de o însănătoșire sau legat de o problemă de sănătate, acest răspuns este pozitiv. Soluția, asul de monede. Soluția este să o iei de la capăt. Soluția este să accepti această șansă. Să accepti acest nou început, care este foarte benefic pentru tine. Soluția ține de a oferi o dovadă palpabilă unei persoane. O dovadă fizică. Are legătură cu partea aceasta materială și cărțile zic așa, că dacă tu te deschizi să mergi pe acest nou drum și să lași trecutul în urmă, ceea ce văd că vrei să faci în acest moment, aici e clar, uite, o legătură cu Capricorn, dar e clar aici un succes legat de planul material, un succes legat de muncă. Poate să fie vorba și despre o nouă pasiune care se stârnește într-o relație. Iar dacă ești o persoană singură, în momentul în care tu îți vei conștientiza valoarea, în momentul în care tu vei fi sinceră tu cu tine, sau sincer tu cu tine, atunci, uite, sunt și șanse să apară o nouă persoană. Dar dacă aștepți un răspuns profesional, acesta este pozitiv. În continuare, avem 6 de spade. Uite, cineva care face un drum către tine sau tu poate faci un drum către cineva. Judecata. Uite, în final văd aici că te revezi cu o persoană dragă ție, undeva la un drum. Sau îți vine cineva de la drum în vizită. Te întâlnești cu o persoană față în față și ai o discuție clarificatoare, prin care reușiți să vă rezolvați niște probleme importante. Este o discuție sinceră, fiecare își spune părerea, fiecare e sincer acolo și clar că se află, ia uite, da, are legătură cu o nedreptate pe care cineva a făcut-o sau are legătură cu un compromis din care cineva trebuie să iasă. O legătură mai văd cu zodia Vărsător, viitorul apropiat. Undeva în urma unui drum se rezolvă o situație. Dar ce văd eu că această discuție, această hotărâre este destinată și această discuție, această hotărâre, ție e clar că ți-aduce mai multă bucurie, ți-aduce eliberare, ți-aduce mult noroc, îți aduce foarte multă energie bună. Deci lucrurile aici să știi că încep să se miște într-o direcție, fără dar și poate. Surpriza, 9 de bâte. Surpriza este o persoană căreia este teamă sau surpriza are legătură și cu o persoană care este obosită. Cineva care mai are puțin până la a ajunge undeva anume. Vei rămâne surprins că cineva aici, cu teama în suflet, îți va adresa o întrebare, va fi curios în legătură cu tine, va dori să afle mai multe. Cineva căruia este teamă de niște acte, de un răspuns, de o chestiune legată de muncă, dar surpriza este o bucurie foarte, foarte mare pentru tine aici. O împlinire. Are legătură cu un final, are legătură cu un apogeu la care ajungi sau la care ajunge relația asta.
Dacă e de muncă, aici e un răspuns pozitiv, deci reușești să rezolvi ceva. Wow, turnul și prințul de spade, adică cavalerul de spade. Aici foarte mari surprize vei avea, da? Ceva care se rupe brusc peste noapte. Ceva care se rupe brusc peste noapte. Poate e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine. 10 de monede, da? Poate e ceva legat de un grup de oameni, ceva legat de familia ta, de o sumă de bani. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. În viitor văd aici un bărbat mai în vârstă. Da, și un bărbat mai tânăr. Uite, două persoane care se întâlnesc sau poate știu eu, este vorba despre două persoane care îți dau niște vești și cărțile astea spun să nu disperi totuși. Și cu surpriză. Surpriza este o persoană geloasă, da? E cineva căruia este teamă, cineva care stă și păzește ceva anume. Da? Poate are legătură cu o căsătorie, poate are legătură cu o relație serioasă. Deci vei rămâne surprins că cineva nu vrea să te piardă, cineva nu vrea să întrerupeți colaborarea, cineva nu vrea să-ți dai demisia. Dar vei rămâne surprins și de o persoană care este teamă de o relație serioasă, de o relație stabilă, poate. Mai văd aici un prieten sincer care apare în viața ta. Nu. Uite, se repetă mesajele. Deci aici tu pleci undeva la un drum sau îți vine cineva în vizită. Te întâlnești cu persoana asta și de acolo lucrurile încep să se miște. Hai să vedem oracolul ce zice. Se ajunge la o concluzie aici. Se ajunge la o concluzie și oracolul spune că tu vei deveni mulțumit, liniștit, împlinit. Se repetă niște mesaje. Deci aici e vorba de un compromis și ți se zice că partea asta de compromis nu e cea mai bună variantă, da? Și îngerii mai spun așa, să-ți notezi, să vezi exact care sunt lecțiile karmice din situația asta, ca să nu se mai repete. Pentru că e clar ceva legat de un compromis care se schimbă, care se închide. Hai să vedem și un mesaj de aici. M-am întrebat care este sfatul pentru tine și sfatul este să te uiți după semnele din jurul tău. Să te uiți după acele lucruri care funcționează. Și răspunsul e da, doar că în următoarele câteva luni. Deci răspunsul e da, dacă ești și ai întrebat ceva. Uită-te după semne, că lucrurile se rezolvă cu siguranță aici. Alege o nouă direcție, că trebuie să faci ceva de la zero, așa cum spunea și tarotul. Trebuie să faci lucrurile diferit, poate cu persoana asta, poate în situația în care te afli. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.